Deci o să le aplic în ambele părți, și în viața personală și în viața profesională. Eu cred că coachul este partenerul de introspecție al oricărei persoane care are o provocare, vrea să găsească răspunsuri fie în viața profesională, fie în cea personală. E foarte interesant pentru că eu am început din cauza nevoii mele în HR. Știi, erau foarte mulți colegi care veneau la mine și îmi ziceau că își doresc ceva de la cariera lor, de la viața lor profesională și mi-am dat seama că de fapt viața profesională e atât de interconnected de viața personală și că de fiecare dată motivul pentru care ne dorim ceva în plan profesional e conectat cu personalul. Ne dorim ceva de fapt de la noi ca oameni în primul rând. Ce s-a schimbat, cred că e entuziasmul, energia de a face lucruri, de a schimba ceva în propria viață și în viața altora și încredere mai mult în mine, în propriile forțe și legătura cu colegele, care e fantastică, e foarte interesant, comunitatea care s-a construit între noi.